Bine v-am găsit la cheia zilei, Sunil, pe care avem o ediție de mare excepție în care vom analiza principalele informații și imagini ale momentului. Începe chiar acum ședința decisivă pentru soarta guvernului. Liberalii s-au adunat la Vila Lac pentru ca să tranșeze problema ieșirii de la guvernare. Vă prezint războiul de gherilă dintre PSD și PNL care a ajuns la cote maxime, deoarece acuzațiile legate de banii românilor aruncate dintr-o parte în alta, asta în timp ce, după decizia CCR cu privire la Diana Șoșoacă, se vrea schimbarea legii de respingere a candidaturilor. Apropo, vedeți imagini în direct de la Vila Lac, acolo unde, încetul cu încetul, vedeți că vin din ce în ce mai mulți din conducerea liberală, atât conducerea centrală, cât și, nu uitați, Ciucă a cerut să vină fiecare președinte de organizație locală, tocmai pentru a discuta acest lucru. O să povestim detalii și o să vă dau, avem de altminteri o corespondență directă chiar de acolo unde Bianca Ogarca așteaptă să ne povestească ce se întâmplă. Mergem însă mai departe pe subiectele pe care le mai avem, pentru că, nu-i așa, vine George Simion. Ieri v-am arătat ce crede Ciolacu despre unul și altul care să ajungă în show-uri de televiziune. Astăzi George Simion ne va spune, va așeza de altminte contracandidații în diferite show-uri foarte populare de televiziune. Vi-l aduc însă și pe oficialul BNR care trage semnalul înghețării pensiilor românilor. Veți auzi anunțul șoc în plin scandal politic. Vă prezint și sabotarea sistemului energetic și vă arăt că procurorii au intrat pe fir, vă spun, care sunt ONG-știi acuzați că fac politica a Rusiei. Veți vedea că au fost și descinderi la Casa de Comerț Unirea, acolo unde se acuză un jaf de milioane de euro. Vă arăt primele măsuri luate după multe dezvăluiri făcute aici la România TV și la cheia zilei. Vă dau și detalii despre schimbarea legii șoferilor. Vă prezint amendamentul Bogdan și Maria. Iar la 959 de zile de război în Ucraina, vă prezint imagini cu premierul atacat cu bancnote. Veți auzi că i s-a stricat, citez, ți-ai vândut țara lui Putin. Am încheiat citatul. Toate acestea într-o ediție de mare excepție a cheii zilei, care începe chiar acum. Și așa cum vă spuneam, mergem înainte de toate la Vila Lac, acolo unde liberalii se adună să discute cum pot să fie fata moșului, cum să rămână la guvernare sau să nu rămână la guvernare sau să rămână în coaliție, dar să nu fie, mă rog, una din două. Adică dacă s-ar putea, cum se zice la noi, pe românește, și cu sufletul în rai, așa ar trebui să iasă. Colega mea Bianca Ogarca, vă spuneam că este acolo și s-a tot uitat cine intră, cine iese, a aflat și ce se întâmplă în interiorul vilei. Bun găsit, Bianca, te ascultăm. Bine te-am găsit, Nil. La această oră trebuie să înceapă ședința convocată de către șeful PNL, Nicolae Ciucă, o întrunire la care participă lideri din teritoriu, dar și lideri de la centru. E bine, ne așteptăm la o ședință destul de tensionată aici, în spatele ușilor închise de la Vila Lac, întrucât surse politice ne-au dezvăluit că cel mai probabil astăzi s-ar putea lua o decizie în legătură cu ieșirea de la guvernare a liberalilor, ținând cont de scandalul politic din această perioadă. Trebuie să spunem că părerile sunt împărțite în Partidul Național Liberal. Unii dintre liberali spun că această variantă ar fi una potrivită, întrucât în acest fel iar crește șansele lui Nicolae Ciucă de a ajunge în turul 2 al alegerilor prezidențiale, în timp ce alții liberali spun că nu ar fi oportun ca partidul, iată, să facă un pas în acest sens. Foarte important de precizat este faptul că în cadrul acestei ședințe se va discuta și despre acea moțiune de cenzură inițiată de către cei de la USR. Vom vedea dacă sunt liberali dispuși să semneze, iată, acest document și totodată nu putem să nu observăm cum aproape în fiecare zi
au loc astfel de critici, dacă putem spune așa, între socialdemocrați și liberali. De altfel, ieri a mai avut loc o ședință convocată de către Nicolae Ciucă, mai exact șeful PNL i-a chemat la partid pe toți miniștrii săi și le-a transmis un mesaj destul de clar, astfel încât în perioada următoare să aibă grijă la acele proiecte legate de bani, mai exact să îl monitorizeze pe Marcel Ciolacu, astfel încât să nu risipească banii din executiv. Pe de altă parte, și premierul a transmis un mesaj și a spus destul de clar că în cazul în care liberalii vor ieși de la guvernare, își va depune mandatul. Da, mulțumesc foarte mult, Bianca. Revenim la tine pe măsură ce îți parvin informațiile din interiorul vilei Lac 1, acolo unde au loc discuțiile. Cum zic eu mereu, noi la România TV aflăm înainte de a se afla în interior. Da, asta este avantajul nostru de a fi numărul 1 la știri. Alături de mine astăzi vedeți deja pe ecran Ramona Brunzels, reprezentantă AUR, bun găsit. Este pe urmă deputatul PSD, Florin Manole, PSD. Bună seara! Bună seara! Domnul Vlad Nistor, profesor Vlad Nistor, reprezentant PNL, bun găsit! Bună seara! Și analistul politic Valeriu Turcan, bună seara! Bună seara! Domnule Nistor, domnule profesor, mi-aduc aminte, de fapt mi-a adus aminte producătorul meu, Vali Pârvu, căci el este enciclopedia din urechea mea de aici, din cască. Mi-a adus aminte, Vali Pârvu, de faptul că dumneavoastră, atunci când a început întregul scandal PNL-o-PSD-ist, erați în platou la Victor Ciutacu și ați fost primul care ați lobozit ideea retragerii miniștrilor. Deci, la dumneavoastră, treaba era oablă. Dom'le, dacă s-a terminat coaliția, atunci pleacă și miniștrii. Deci, domnule, se pare însă că acum, undeva, conducerea dumneavoastră merge mai mult pe varianta asta de hai să rupem și să și rămânem, dacă se poate. Deci, în clipa aceasta, la Vila Lac, se întâlnesc liderii organizațiilor locale, cele 46 de organizații locale ale Partidului Național, președinții de filială și biroul executiv, ca să zic așa, al Partidului Național Liberal, format din președinte, prim-vicepreședinți și secretarul general. Mâine va avea loc o ședință a BPN-ului, Biroului Politic Național, unde fac parte domnii pe care tocmai și doamnele pe care tocmai i-am menționat, împreună cu ceilalți vicepreședinți, printre care cu o normă număr. La ora 9 e această ședință. Această ședință va fi cea care statutar, prin vot, va hotărâ care e direcția în care Partidul Național Liberal se îndreaptă. Acum, există două de o vârstă suficient de avansată în tale politicii, cât să știm că... Și am participat la unele campanii electorale împreună, domnule Ștecăr, dacă mi-aduc eu bine aminte. Ne aducem bine aminte și tocmai de-aia spun, haideți să ne uităm mai întâi la ce se întâmplă pe bune. Adică păi două lucruri se pot întâmpla. Primul este acela așa cum s-a anunțat în acest moment, guvernul să continue să funcționeze cu toate atribuțiile sale, hai să le spunem, administrative, tocmai pentru a nu provoca o criză guvernamentală și politică majoră în România cu două luni înainte de alegerile parlamentare și prezidențiale. Și a doua este... Și ați fi de acord cu asta? Adică vi se pare o variantă bună? Este o soluție care, în condițiile grave în care România se află astăzi, din motive internaționale, nu neapărat naționale, ar fi o soluție acceptabilă. Da. A doua soluție... S-au schimbat condițiile... Reacția mea la care dumneavoastră faceți referire a fost provocată de comentariile care spuneau că soluția ar fi aceea de a semna moțiunea USR-ului. Asta ar fi o prostie. Pentru că moțiunea
USR-ului 1 e aprioric eșuată din foarte multe motive și în al doilea rând pentru că ar exista teoretic o soluție mult mai simplă, retragerea miniștrilor. Numai hai că să te de acord. Dacă stai să te gândești, o asemenea soluție poate avea consecințe grave. Eu nu știu ce se va întâmpla mâine, în cursul dimineții zilei de mâine, da, cei chemați de statut să hotărască vor hotărâ. Faceți parte și dumneavoastră, însă, faceți parte și dumneavoastră din acest frumos partid. Dumneavoastră cum ați de multă vreme. De foarte multă vreme. Și fără ezitări din acest partid și numai din acesta, spre deosebire de mulți colegi de-ai mei. Eu cred că în acest moment o criză guvernamentală ar fi inutilă, gândindu-mă bine, pentru Partidul Național Liberal și pentru România, în primul rând. Sursele pe care le avem și noi în Partidul Național Liberal ne spun că exact asta va fi finalul, respectiv că veți rămâne să păziți sau să vă păzească, domnule Manole. Eu n-aș spune așa, iertați-mă. Cred că formula elegantă este să administrăm împreună țara până în momentul alegerilor. Mă știți. Eu încerc să fiu elegant în jocul ăsta politic. Dumneavoastră, da, eu rămân la varianta mea de dat cu Barda, că am descoperit că e mult mai bună. Da, domnule Manole, încă o dată, ei să rămână să păzească cum zice, căldarea cu miere, în care dumneavoastră, ca să zic așa, ați băga fără niciun fel de jenă mâna, nu până la cot, dar până la umăr, din câte înțeleg eu. Aș începe cu un alt răspuns și după aia mă întorc la căldări și la alte chestii. Aș răspunde prima oară așa, că astăzi a fost o ședință de guvern, o ședință care a funcționat așa cum trebuie să funcționeze o ședință de guvern, adică a fost totul normal. S-au luat măsuri importante și serioase dincolo de temele conflictuale sau divergente. Ce măsură serioasă s-au luat? Dați-mi și mie o măsură serioasă. O măsură foarte serioasă este cea că, de exemplu, pensiile militarilor nu s-au luat. Nu se ia în hotărâre de guvern aia. Pensiile militarilor au... Nu s-a propus amendamentul, ca să zic așa. Aia se va rezolva la Camera Deputaților, dar chestiunea cu despăgubiririle pentru hectarele calamitate, foarte multe anul ăsta, din păcate, și faptul că pentru fiecare hectar trebuie să primească fiecare fermier câte 1.000 de lei, ăsta a fost cuantumul, e o chestiune care s-a terminat de reglementat astăzi, și alte lucruri referitoare la fermieri, cum se poate folosi creditul agricol, în fine, tehnicalități importante, dar nu revin neapărat în discuția... Vă promit că revin la fermieri mai târziu. Foarte și bine. O să vedem. Acum, întorcându-ne la aveți de fermieri. Borcane cu miere, căldări sau alte recipiente. E o căldare, una dintre, borcane, e dita mai căldarea. Una dintre discuții a fost despre faptul că trebuie să se păzească frumoasa și corecta organizarea alegerilor în acest an. De către ministrul de interne, a întrebat retoric Romașcanu acum câteva ore. Adică păzește predoiul... Bun, n-am văzut, am văzut în conferința lui Romașcanu. Deci predoiul trebuie să-l păzească pe predoiul, nu va fi cazul. Ministerul de interne organizează alegerile și acum e un liberal. Predoiul trebuie să-i păzească pe PSD-și ca nu cumva să, Doamne ferește, să mai vină cu vreo idee gen CCR. N-are legătură guvernul. Deci oricum am dat. Sau pe prefecți, că acolo sunt tot de la guvern. Și prefecții n-au nici ei treabă cu CCR-ul. Deci asta zic că, încă o dată, în concluzie, temele serioase continuă să fie rezolvate sau discutate așa cum trebuie să facă un guvern și cum a făcut-o astăzi dimineața la 11, cred că a fost ședința de guvern. N-ați auzit larmă și nici n-ați văzut scântei de acolo. Disputa politică poate să continue și între noi și liberali, și între noi și opoziție. No. Până la urmă e campanie electorală. Vali zice că n-avea cum să ducă Ciolacu să ia de gât pe toți, dar oricum au fost secretarii de stat în principiu și erau de la PSD, adică din câte am înțeles eu a fost mai mult o ședință a Partidului Social Democrat decât a Guvernului. Se dar e bine și așa, adică pe mine mă interesează să funcționeze lucruri pe care știți foarte bine că aici la cheia zilei de un an și ceva vă tot explic că nu puteți să candidați separat
ci să guvernați împreună, că se rupe trăsura în drum, e iaca că s-a rupt și acum încercați să mă convingeți că de fapt ea nu e ruptă, ea merge înainte, într-adevăr. Calul, dacă trage mai departe, o să meargă tot așa. Calul după stânga trage, să știți. Acum... Păstă... Alți cai, fiecare cal răspunde pentru sine. Nu, nu, dacă trage doar pe stânga, nu-i bine că se învârte în cer, credeți-mă. Știu. Domnul Turcan, vreau să înțeleg însă un lucru. În tot acest spectacol pe care îl urmărim de câteva zile și care, mă rog, cu excepția deliciului unor jurnaliști, ca să zic așa, care se bucură de nebunia altora, cum suntem noi pe aici, nu face bine țării, nu face bine nici măcar politicii electorale din România. Cine câștigă din toată povestea asta? Cine dintre Ciucă și Ciolacu, PNL și PSD, câștigă în acest moment puncte? Cred că Ciolacu pierde ceva, fără să știm în acest moment cât, dar pe de altă parte nu consider că domnul Ciucă ar câștiga ceva. Cam aceasta este situația. Acum nu văd o tragedie din ce s-a întâmplat în ultimele câteva zile cu aceste schimburi în coaliție. Mi-e greu să cred că cineva ar pleca din coaliție de la guvernare fix în pragul alegerilor. Și ședința de la PNL de la Vila Lac pare a fi mai degrabă una de calibrare de parcurs, niște schimburi de opinii, puțină terapie și... poate un alt ritm al campaniei prezidențiale a candidatului PNL, domnul președinte Ciucă, pentru că cred că încă s-ar mai putea forța motoarele pentru un soi de portanță suplimentară. Acum cred că se merge razant deasupra copacilor, e un risc destul de mare. Sunteți optimist, după părerea mea, deja se freacă de copaci de mult timp. Și eu tot aștept ca cineva să tragă de manșă, să se ridice avionul, dar ca să fiu cinstit, nu văd această mișcare. Dar dacă îmi permiteți o concluzie. Nu cred că a convins pe mulți liberali. Și cu ce s-a întâmplat la CCR și cu ce s-a întâmplat cu scandalul Nordis, aceste două subiecte vor atârna foarte greu din perspectiva candidatului Marcel Ciolacu în următoarele câteva săptămâni. Da. E un lucru pe care îl urmărim cu atenție. Doamna Prunciel, vreau să înțeleg totuși un lucru înainte de merg mai departe și vă vorbesc despre ceea ce se întâmplă cu domnul George Simion, președintele noastră. Vreau să înțeleg un lucru. A ieșit astăzi George Simion cu moțiunea în mână, zicând să vină USR să semneze. Pe de altă parte, doamna Lasconi, mă rog, parlamentarii doamnei Lasconi au scris și ei o moțiune și așteaptă de asemenea. Eu am spus azi de dimineață la șnecheria zilei, am zis, domnule, eu am mai văzut filmul ăsta cu USR și AUR bătându-se în moțiuni și a rămas în cotoduș, ca să zic așa, presupun că și asta rămâne ca în gară. Da, permiteți-mi întâi să încep prin a spune să nu ne panicăm, că nu pleacă dulăul de la măcelărie, avem noi zicala aia foarte bună și care se aplică și vremurilor de astăzi, așa că cred că intrăm doar în aceeași logică de campanie cu care deja suntem obișnuiți de atâția ani, în care PSD și PNL încep și se ceartă și își polarizează electoratul din dorința de a-l reactiva și în felul acesta exclud pe oricine altcineva din jocul politic în încercarea de a-l ridica în special pe domnul Ciucă, bineînțeles și liberalii, că ei sunt acum în deznădejde. Dar românii sperăm din suflet să știe, să realizeze că de fiecare dată se aplică același lucru și aceeași strategie și de data asta să reacționeze și să-i sancționeze și pe unii și pe alții. Păi da, tocmai vă explicam că exact același lucru, tot același... aceeași muzică, același gen, același dirijor, același lucru se întâmplă și la dumneavoastră. Nu, adică, iertați-mă, nici altul nu-i mai prească. Permiteți-mi să vă explic. Acum, într-adevăr, în ceea ce privește moțiunea de cenzură, primii care au enunțat ideea de a înainta o moțiune de cenzură au fost colegii, să spun așa, de spectru politic de la USR.
Atunci, normal, noi am spus așa, solicităm... Stați, că mi-a stat un breaking news aici. Deci dumneavoastră sunteți în același aspect politic USR. Nu, mă refer colegii, suntem colegii cu PS. Nu, ca să fie... Nu în același. Am încercat să fiu ca și domn profesor mai devreme elegant în ceea ce privește discursul politic. Nu. Deci, era un breaking news super. Nu, îmi pare rău că vă dezamăgesc. Nu suntem acolo și nici nu intenționăm să fim acolo decât dacă interesul țării va dicta acest lucru. Sunteți. Eu credeam doar că în sfârșit recunoașteți. Nu, nici nu suntem și nici nu avem ce să recunoaștem. Ideea este următoarea. Ei au lansat întâi ideea inițierii acestei moțiuni de cenzură. Noi am ieșit și am spus, solicităm să fim invitați să ne dăm și noi părerea pe conținutul moțiunii și ulterior, bineînțeles, să sprijinim cu semnăturile și să încurajăm la rândul nostru alți parlamentari neafiliați să vină să semneze. Doamna Alascone, am înțeles că a strâmbat din năsuc așa în stilul dânsei de acolo, de la primărie și nu dorește cu adevărat... A strâmbat din dita mai nasul, ca să zic așa. Păi vedeți și ce ne spune acest lucru? Ne spune faptul că USR-ul, ca de obicei, zice una, face alta. Exact cum a fost și cu fără penali, acum facem moțiune, dar când poți să aibă sprijin din partea noastră, totuși cu un număr serios de semnături, iată că acest lucru nu se întâmplă. Da, ne-am liniștit. Da. Domnule Manole, domn profesor, eu zic să stați liniștiți că nu se va întâmpla. Păi nu v-am spus, adineori, că această moțiune oricum ar fi... Emoție, e extinsă acea emoție. Dar vedeți, este un semnal de alarmă, într-un fel. Mie îmi place întotdeauna să urmăresc în perioada asta ultimile de campanie, îmi place să urmăresc modul în care fiecare reacționează exact pe invers. Dar mă refer aici la reacția PSD-ului. Domnule Manole a avut astăzi în care, după ce a fost PSD-ul acuzat că, de fapt, cei patru judecători de la Curtea Constituțională puși de către PSD au fost cei care au votat împreună cu cel pus de UDMR, au votat acea decizie de dare deoparte a Șoșoacăi, de în acel moment, imediat, domne, noi, mai mult, uite că venim și cu un amendament în care cerem ca lucrurile să fie altfel, chiar și nu-i așa, primul lucru pe care l-a zis președintele PSD, domnul Ciolac, a fost, ne vom ocupa de acest lucru imediat. Mădălin Puiu are detaliile acestui amendament. Bun găsit, Mădălin! Bun găsit tuturor! Da, a fost făcut anunțul chiar de către premierul Marcel Ciolacu. Cei de la Partidul Social Democrat vor depune în Parlamentul României un proiect de lege prin care vor da posibilitatea candidaților la alegerile prezidențiale să aibă o cale suplimentară de atac atunci când le sunt contestate candidaturile. De exemplu, dacă o candidatură a fost contestată la Biroul Electoral Central, Biroul Electoral Central va transmite mai departe la Înalta Curte de Casație și Justiție această contestație. Ei bine, atunci candidatul la prezidențiale care a fost contestat poate să aibă de asemenea un avocat și poate să se apere în fața instanței cu probe și de asemenea cu argumente. Dacă totuși această contestație nu este soluționată și la Înalta Curte de Casație și Justiție, ea mai apoi este transmisă la Curtea Constituțională, iar Curtea Constituțională, ca să poată să respingă o candidatură, este nevoie de cel puțin 6 judecători din cei 9 prezenți în Curtea Constituțională și nu de 5, așa cum s-a întâmplat în cazul Dianei Șoșoacă. Vom vedea până la urmă când va fi adoptat acest proiect de lege, pentru că cei de la Partidul Social Democrat anunță că în câteva zile va fi depus în Parlament. Bineînțeles că este nevoie de o dezbatere legislativă și de asemenea să fie promulgat și de către șeful statului, președintele Klaus Iohannis. Da, mulțumesc foarte mult, Mădălin. Domnule Manole, nu intru în tehnica asta și de ce și cine e constituțional și dreptul la... Nu intru în astea. Nu e asta momentul. Pe mine altceva mai... magistrat, ca să zic așa, are colegul meu Victor Ciutacu o vorbă, e puțin mai dură, eu o mai coafez puțin ca să fiu diplomatic, cum spunea domn profesor, dacă tot ai cu bățul în baltă, măcar nu te apuca să fluieri. Deci, în cazul acesta, oricum acest amendament nu se poate vota acum, oricum nu intră în discuție acum, dar este aruncat așa, pâc, exact în momentul ăsta când scandalul e în floare,
Eu, unul, să fiu cinstit, cred că în momentul ăsta stăteam cu burta lipită de pământ. Pe de o parte, faptul de a veni cu o soluție la o situație aparent nouă, și o să mă întorc în 30 de secunde să vă zic de ce e aparent nouă, nu mi se pare o idee rea. Dacă alt partid, oricare alt partid, vrea să contribuie cu o altă idee sau cu schimbări la ideea noastră, de ce nu? Da, de altă parte, lăsat pentru când o veni legislatura nouă, vreau să vin oamenii noi, cine apucăm acum atunci, să vorbim de meci codobeci? Vreau să las așa o întrebare retorică. Știe cineva câți candidați la alegerile prezidențiale, doritori de a candida la alegerile prezidențiale, n-au reușit să ajungă în situația asta din cauza sau datorită, cum vreți să ziceți, curții constituționale în această săptămână? În această săptămână, când vorbim, adică la fel cum suntem într-o situație... La fel cum n-am stat să mă uit atunci când PNL punea o lege pentru o singură persoană, nu am stat să mă uit la câte alte persoane nu pot candida și ce frumos ar fi fost dacă legea se referea la toată lumea, la fel nici asta nu mă interesează. Ce vreau eu să spun? Persoane. A fost o chestie făcută ușor pe față, urâtă, și de-aia zic că asta cu fluieratul nu mai merge. No, ce vreau eu să spun este că de mulți ani, și inclusiv anul acesta, sunt numeroase candidaturi la președinția României respinse de către Curtea Constituțională. Sunt curios dacă se uită cineva și la majoritățile din deciziile referitoare la celelalte persoane din această săptămână, din ultimele 7 zile, mai puțin... Nu ne lăsați în ceas. Celebre. Spuneți-ne, care au fost aceste persoane? Vă spun sincer că nici nu cunosc numele. Știu că există, am văzut numele, nu le-am reținut pentru că sunt niște oameni despre care n-am auzit niciodată. Un preot de prin Bihor, Miron Cozma, au fost foarte mulți. Probabil că n-aveau numărul de semnături. Bec se ocupă de numărul de semnături. Poveste, dumneavoastră vă referiți la altă poveste. Noi vorbim aici, suntem, ca zic așa, pășine paralele. Nu contează, eu rămân la chestia asta în care a venit acest amendament. Taman a aruncat acum, când oricum nu puteți face nimic, dar, repet... E exact bine ca legea să rezolve pentru viitor, nu? Că nu e pentru trecut. Vreau să vă arăt însă, dacă știați, nu cred că știți în ce show ar trebui să fie domnul Ciolacu, respectiv domnul Ciucă, cum îi vede George Simion, priviți. La Vocea României, clar, Ludovic Orban. Pe Mircea Joană, din dragoste. Domnul Ciucă, feriți-vă de măgăruș. Domnul Ciolacu, vorbește lumea. Doamna Lasconi, surprize. Da, foarte interesant. Asta trebuie să zic, că aia cu măgăruș, eu nu știu emisiunea. Tot am încercat să... Nu-i nimic, că nici eu nu știu pe aia cu vorbește lumea. În urmă... Zic, eu nu știu pe aia cu vorbește lumea, feriți-vă de măgăruși, era o emisiune pentru copii. Pentru copii cu Florin Busuioc. TVR sau TVR2, când eram eu mic. Cu Florin Busuioc. Mă uitam și eu uneori, dar n-am foarte multe... Nu a trecut pe la mine. A, Eugen Hristea, prietenul meu. Foarte frumos. Bine, hai să ne lămurim puțin dacă ne plac aceste... Cine vrea să zică? Doamna Brunzel, vreau de fapt de la dumneavoastră să înțeleg. Cum vedeți dumneavoastră aceste localizări ale diferiților contracandidați? Cred că domnul președinte George Simion l-a identificat foarte bine. Că dacă stai să te gândești, într-adevăr sunt trăsături în comun între tot ceea ce a propus dânsul și profilul candidaților. Așa că nu pot domnul decât Ciolacu să... La vorbește lumea l-avea domnul Ciolacu, parcă dacă țin eu bine minte, nu mai știu cine, domnul Joană parcă era, sau cine era, domnul, ceva de genul. Era Ciolacu la vorbește lumea, corect, domnul Ciucă îl pusese acolo. Da, bine, e foarte interesant acest lucru, haideți să vă dau niște lucruri adevărate care ne doare pe toți, vorba de bani. Că aici, ca să zic așa, ați dat-o incorpore în bară, mă refer din punct de vedere politic, pentru că acolo, vă zic, de atâta timp, anul viitor, puteți să vă faceți tumbe toți, va trebui să măriți taxele și impozitele, pentru că nu veți avea de unde bani.
Că vă zic eu aici la cheia zilei, nu mai contează, o spune domnul Lucian Căitoru, care vine direct din Banca Națională a României și trage niște semnale de alarmă, atenție, cu privire la pensionari. Priviți. Credeam că l-auzim chiar pe el, trebuie să-l citesc eu, dar unde e ca să-l... l-am văzut acum. Ce soluție trebuie să recomande un economist pentru a reduce deficitul bugetar spre nivelurile sustenabile în următorii ani? Opinia mea este că trebuie pornit de la cauzele care au creat problema. Problema s-a născut prin reducerea unor impozite concomitent cu creșterea salariilor și sistemului din sistemul bugetar și a pensiilor din sistemul public. Ne vom referi în continuare la ele cu denumirea de salarii și pensii, cu ritmuri prea mari pentru a fi sustenabile. Lucian Căitoru, consilier al guvernatorului Băncii Naționale. Ce înțeleg eu din această discuție, Valeriu Turcan, este că, până la urmă, nu vor fi alte variante decât acelea de a crește taxele și impozite. Mai mult, vorbește de creșterea pensiilor și salariilor, ori eu mă gândesc că mai urmează niște creșteri ce sunt promise, ca de exemplu indexarea din ianuarie, etc., etc., mica recalculare și așa mai departe. Ar putea fi acestea înghețate după ceea ce spune Lucian Căitoru, că după ce vor fi cu saci în căruță, asta e? Nu știu și cred că nimeni nu știe cu precizie în acest moment. Cert este un singur lucru. La finalul anului, deficitul se va apropia de 8%, ceea ce înseamnă că statul trebuie să împrumute masiv, fără însă să optimizeze, să eficientizeze cheltuielile nu cu salariile, ci cu funcționarea uriașului aparat de stat. Nu înseamnă doar funcționari publici, înseamnă cheltuieli pentru temir ce, de sus până jos. Discutăm de foarte multe miliarde și eu cred că orice om care lucrează astăzi într-o instituție publică știe că aproape în fiecare instituție există o categorie dominantă, majoritară, care muncește dimineața până seara și sunt foarte mulți care ori sunt prin concedii, ori ar putea să se lipsească de respectivul job, că nu s-ar cunoaște cumva în eficiența instituției în ansamblul ei. Ori, statul interesant român... este faptul că s-a tot făcut acea român, ordonanță trenuleț, dacă ne aducem aminte de la începutul anului, care vorbea de tăieri și de neangajări, rezultatul a fost că aceste cheltuieli au crescut cu 38% pe prima jumătate a anului. Niciodată statul român nu a încercat să-și optimizeze, să-și eficientizeze cheltuielile. Și asfaltăm, după ce am asfaltat acum 3 luni de zile în foarte multe primării, sunt tot felul de persoane care nu au, în mod evident, experiența necesară pentru a ocupa funcțiile respective și deci, sunt aduse peste noapte. E în pericol bugetul nostru și asta înseamnă sunt foarte multe, un subsemnul sunt multe semne de pensiile. Eu sunt convins, sunt semne de întrebare. Că pensiile vor fi plătite și salariile vor fi plătite. Eu pun subsemnul întrebării acele declarații că nu se măresc taxele și impozitele. Vreau însă să merg la o altă cheltuială foarte interesantă a statului român care a început în 2019. Este vorba de Casa de Comerț Unirea. În 2019 s-a înființat acest lucru tocmai pentru că balanța comercială la capitolul agricultură stătea de atunci deja foarte prost, adică în alte cuvinte importam noi țara agricolă mai mult decât exportam și atunci s-a zis, domnule, ca să aibă fermierul unde să desfacă și să avem numai produse românești, să avem o competiție la supermarketurile străine, iete facem Casa de Comerț Unirea, pe care noi aici la cheia zilei am tot spus că nu funcționează și că vinde produse străine și nu românești. Roxana Ciucă știe de ce au ajuns procurorii astăzi la Casa de Comerț Unirea. Bun găsit, Roxana!
Doamnelor, domnilor, bună seara, bine v-am regăsit. Facturile încasate de 53 de milioane de lei sau comercializarea într-o proporție mai mare a produselor din import decât a celor provenite de la producătorii autohtoni. Iată că sunt printre acuzațiile aduse de organele de cercetare penală. Nu s-au putut prezenta, să știți, documente privind inițierea vreunui demers în vederea calculării și facturării penalităților de întârziere, asta conform prevederilor contractuale. Produsele achiziționate de Casa Unirea și comercializarea ulterioară provin în cea mai mare parte de la mărci consacrate la nivel internațional, iar cele achiziționate de la fermierii români sunt într-o proporție nesemnificativă. Percheziții, să știți că au avut loc în capitală, Timiș, Bihor, Cluj, Arad, dar și Ialomița. Procurorii o vizează și pe fosta directoare a societății. Mai mult decât atât, se verifică și dacă nu cumva sume mari de bani au ajuns și la persoane din mediul politic, atenție, sau la vreun partid. Să știți că nu este pentru prima dată când instituția se află în fața unei astfel de acțiuni. Vă reamintesc că la începutul anului Corpul de Control a făcut verificări la Casa Română de Comerț Agroalimentar, Unirea, ESA, în perioada 13 decembrie 2023 și 31 ianuarie 2024, unde au fost descoperite mai multe nereguli. Firmele fermierilor care livrau diferite bunuri agricole nu ar fi primit contravaloarea mărfurilor, rămânând astfel cu adevărate prejudicii. Iar societăți comerciale care nu ar avea legătură cu activitatea fermierilor ar fi primit finanțări de la compania Unirea, fără să fi livrat nici măcar un kilogram de mere. Dar cea mai mare insultă, Roxana, este aceea că în Casa de Comerț Unirea, în care trebuiau să se găsească doar produse românești, erau în majoritate produse străine și foarte puține produse românești, ba mai mult de atât, nu s-au creat acele centre de colectare de care vorbea hotărârea de guvern dată de Petre Daia și doamna Dăncilă. De atunci, domnule profesor, au fost premieri domnul Orban, domnul Câțu, domnul Ciucă și, în final, domnul Ciolacu. Păi, ce... Noi am tras semnale de alarmă tot timpul, de făcut s-a făcut nimic. Păi, ce e de spus aici? Eu cred că singurul lucru cu adevărat important ar fi ca procurorii să-și facă cu adevărat treaba. Pentru că înțeleg că există... Doamna procuror, vorbim de decizia politică. Decizia aceea politică care ar fi putut fi... pentru fermierii români. Decizia politică sau singurul argument, singura modalitate politică de intervenție în această poveste ar fi fost o prezență a Corpului de Control al Guvernului, al Ministerului Agriculturii, bănuiesc mai întâi, și apoi al Guvernului și, în orice caz, sezizarea procurorilor. Pentru că, dacă înțeleg bine din ce ați prezentat dumneavoastră, este vorba și despre presupuse infracțiuni. Ori pe astea procurorile... Da, dați-mi voie că vreau să contribui un pic la discuția asta. E foarte corect ce a spus domnul profesor Nistor. Exact așa s-a întâmplat. Adică s-a dus Corpul de Control al Ministrului Agriculturii la sesizarea Adunării Generale a Acționarilor și ceea ce a găsit acolo a trimis mai departe, motiv pentru care avem acum această cercetare. Aici este problema, cu toată dragostea, vorba lui Chiriac. Nu e vorba doar de jaf, jaful ca jaf. Problema cea mare este că în toți acești ani acea companie a mâncat banii statului în care trebuia să promoveze produse românești și nu a făcut acest lucru, a promovat produse străine, adică o inutilitate de a arunca banii pe fereastră. Și asta nu e vorba de infracțiune, asta este vorba de modul în care funcționează politica la noi în țară. Facem o scurtă pauză, când ne întoarcem, vorbim despre amendamentul Bogdan și Maria. Vă aduceți aminte? Cei doi copii, unul a murit, Bogdan a murit în Pantelimon, în parc, cu acel bombardier fără carnet de conducere și cel bombardier care i-a dat mașina pe mână, iar Maria a rămas schilodită pe viață. Ei bine, vom vorbi despre amendamentele pe care Vali și cu mine le-am susținut pentru a fi introduse în Parlament. Imediat după o scurtă pauză, nu plecați nicăieri. Bine ați revenit la cheia zilei. Vă aduceți aminte accidentul de la, din parcarea parcului Pantelimon de la sfârșitul lunii iulie, atunci când un bombardier fără carnet de conducere a primit mașina din partea ălălalt bombardier care stătea lângă el și care avea carnet de conducere și a produs un accident în care Bogdan și-a pierdut viața, 9 ani, și Maria, 7 ani, și-a pierdut un picior și încearcă cumva să se recupereze. La vremea aceea însă ne-am înfuriat cu toții apropo de faptul
că cel care a încredințat mașina, major, șoferul era minor, cel care a încredințat mașina nu avea nicio problemă, adică nu era reținut, nu era nimic, încredințarea era o contravenție și cu asta basta. Am făcut împreună cu Vali Pârcu, producătorul meu, foarte multe presiuni pentru a introduce niște amendamente în codul penal și îi mulțumim pe această cale doamnei senator Stella Firu de la PNL, care ne-a ajutat să introducem aceste amendamente. Pe de o parte a fost cel introdus de domnul Fenechiu și domnul Cazanciuc, care spune că practic devine complice cel care a dat mașina, dar am introdus un alt amendament care spune că cel care încredințează mașina unuia fără carnet sau beat sau drogat, chiar dacă nu se întâmplă niciun accident, îl prinde doar poliția, cel care a încredințat mașina va pierde dreptul de a conduce pe 2 ani. Am considerat că ar putea să descurajeze ceva mai mult pe cei care cu atâta ușurință dau practic o armă încărcată, căci o mașină este ca un pistol încărcat, unuia care nu are carnet sau e beat sau este drogat. Va intra în comisie acest amendament săptămâna viitoare și sperăm să fie un amendament cât mai rapid la codul penal pe acest subiect. E un lucru, după părerea mea, util și care nu ține nici de alegeri, nici de electorale, nici de nimic. Ține pur și simplu de faptul că noi în România schimbăm legile și le amendăm doar atunci când se întâmplă câte o nenorocire. Asta este problema cea mai mare. Vreau să vă arăt însă niște imagini și o să revin apropo pe subiectul acesta de îndată ce intră în comisie și vă țin la curent cu cum se schimbă acest lucru, amendamentul Bogdan și Maria, la fel cum a fost și pe droguri amendamentul la Anastasia, la fel și aici vrem ca acest lucru să se întâmple destul de repede. Vreau să vă arăt însă niște imagini din Strasbourg, acolo unde premierul Victor Orban, premierul Ungariei, Ungaria deținând președinția rotativă a Uniunii Europene în acest semestru, a fost practic agresat, să spunem, în timp ce avea discursul. Priviți imaginile. Europa. Da, ți-ai vândut țara lui Putin, este ceea ce îi strigau și a aruncat un mănunchi de bani în față. Domnule Turcan, foarte interesant acest mod, măcar nu avem doar noi pe șoșoacă, mai sunt și alții care simt nevoia să, de data asta, zic eu, pax a binelui. Acolo un... Asta e, da, vorba lui Vali, ăsta e șoșoacă pe rezist. Nu, acolo un cetățean, profund nemulțumit probabil de faptul că Putin a lipit Ungaria ca timbru pe scrisoare de Federația Rusă, ajunge să-și exprime nemulțumirea în Parlamentul European. E departe de a fi un gest dur, de o duritate extremă, ceva periculos sau ceva, să-i spunem, din zona terorismului. Este un cetățean nemulțumit, probabil un student și sunt foarte mulți în Ungaria care simt exact la fel. Totuși în plenul, da. A ajuns în plenul parlament. Nu eram plen. Nu eram plen. Ca unul care era a stat aproape 5 ani era acolo. Era o ședință de grup. O ședință de grup. Mai grav, mai important, cred eu, e ce s-a întâmplat în plen. Păzită. Faptul că, da, plăzită, oricine poate, sunt foarte mulți oameni care pot intra în parlament. Vizitatorii sunt denumărați, sunt de obicei, dublează numărul locuitorilor Parlamentului, ca să zic așa. Este un cetățean care își exprimă o nemulțumire. Mai important e ce s-a întâmplat în plen și reacția plenului față de discursul lui Orban, primul ministru al Ungariei.
Unde s-au auzit huiduieli. Nu numai huiduieli, s-a cântat Bella Ciao. De către plenul Parlamentului. Bella Ciao, într-adevăr, unii au cântat Bella Ciao. Ca, așa zis, imn antifascist. Partizanilor împotriva nazismului. Antifascist. Foarte adevărat. Da. Da. Este foarte interesant ceea ce s-a întâmplat acolo. Oricum, noi avem și noi, până la urmă, mi-aduc aminte că George Simion, dacă s-a dus la un moment dat la tribună și mai să se ia decât cu ministrul energiei de pe atunci, domnul Virgil Popescu. Așa că, uite că e bine să vedem că se întâmplă și la case mai. Mulțumesc foarte mult pentru participare. Noi ne revedem mâine la ora 19. Până atunci însă festivalul exclusivităților continuă la România la Raport cu Andreea Crețulescu. Bun găsit, Andreea! Bun găsit, Nils! Bun găsit, doamnelor și domnilor! Da, imagini și anchete în premieră aici la România TV. O să vedeți imaginile zilei incredibil, cum o mașină cade în craterul din asfalt în România. Da, ați auzit foarte bine. Și la fel de important, doamnelor și domnilor, dacă vă imaginați că un furt de 1 milion de euro se dă de obicei într-o bancă, ei bine, în România se dă într-un teatru. O să vedeți despre ce este vorba. Detaliem și scandalul zilei care vă poate afecta pe fiecare dintre dumneavoastră, această ruptură sau încercare de ruptură a coaliției. Plecăm, nu plecăm de la guvernare. Ce se vizează pe lângă puncte politice în logica prezidențialelor și parlamentarelor? O să vă spunem în această seară. Când vorbim și despre o dezvăluire absolut spectaculoasă despre ceea ce se întâmplă peste ocean și acolo o să vedeți candidații la prezidențiale cu ce s-au ales într-o carte care va fi publicată în curând. Un fel de Watergate. Și dacă tot ne întoarcem în țară, o să vă spun cum un primar s-a gândit el să interzică nunțile noaptea. O mare localitate din România, un mare municipiu. Despre ce municipiu este vorba, aflați imediat.